utilizarea platformei include o serie de pași logici care urmăresc înregistrarea candidatului și parcurgerea de la A la Z a tuturor pașilor ce trebuie urmați în depunerea proiectului. Primul pas este crearea unui cont. Pentru aceasta este nevoie de stabilirea unui nume de utilizator user și a unei parole. Deci vedeți acolo exact cum se realizează acest lucru. Datele de autentificare, userul și parola, vor fi transmise pe e-mail. Accesarea platformei se face prin autentificare. Dacă se poate să mergem și cu mouse-ul să arătăm exact unde se autentifică. Acest lucru se realizează prin introducerea numelui de utilizator și a parolei. Prin autentificare se ajunge la pagina de bază a contului denumit Acasă. Putem acum începe procesul de depunere a unui proiect nou. Prin accesarea butonului Finanțare de pe RRP din meniul din stânga paginii, avem meniul din stânga paginii principale, se obțin informații privitoare la cadrul legal al finanțărilor MAE de pe RRP. Secțiunea Competiție 2016 cuprinde informații referitoare la sesiunea de finanțare. Accesând butonul Proiecte înregistrate, se obțin informații referitoare la proiectele elaborate și sau depuse de solicitant. Prin accesarea butonului Inițiază proiect, se deschide secțiunea propriu-zisă de elaborare, încărcare și depunerea proiectelor. În prima pagină sunt prezentate criteriile de eligibilitate ale proiectelor. După lecturarea textului, se poate accesa butonul Înregistrați un proiect nou. Se va deschide secțiunea Înregistrare, ce cuprinde următoarele butoane. Avem informații generale, informații despre proiect, locul de desfășurare a proiectului, consorțiu, finanțări publice, informații financiare, cheltuieli, upload, încărcare proiect, încărcare declarații, încărcare alte fișiere, verificare, finalizare. Deci toate aceste chestiuni nu se vor mai face pur și simplu scriind în mod clasic, așa cum se face de peste 20 de ani. Acum introducem noile tehnologii, astfel încât să facilităm accesul românilor. Românii, desigur, pot accesa fondurile noastre și prin formatul clasic, dar aici, dacă folosesc această platformă, acum vor economisi timp, vor economisi bani, deoarece time is money, și este foarte important ca ei, indiferent unde se află, să aibă acces la acest lucru. Pentru înregistrarea proiectului trebuie introduse următoarele informații. Titlul proiectului, programul de finanțare, rezumatul proiectului, denumirea solicitantului, prezentarea succintă a solicitantului, precizarea dacă a mai beneficiat de finanțări nerambursabile de la MAE FRRP, numărul de parteneri din cadrul proiectului, și aici încurajăm pe toți colaboratorii noștri să includă cât mai mulți parteneri în proiectele pe care le desfășoară în beneficiul românilor de pretutindeni, data începerii, data încheierii, data desfășurării, numărul beneficiarilor proiectului, diversitatea beneficiarilor proiectului, distribuția geografică a beneficiarilor proiectului. Acestea toate trebuie completate. Accesând butonul Adaugă locație, vor apărea mai multe câmpuri ce vor fi completate cu adresele și localitățile unde se vor desfășura activitățile din cadrul proiectelor. Noi avem proiecte care se desfășoară în mai multe localități dintr-o anumită țară și încurajăm această extindere a arii geografice pentru proiectele noastre. Se pot adăuga mai multe adrese și localități prin accesarea repetată a butonului Adaugă locație. De asemenea, există posibilitatea ștergerii acestora cu butonul Șterge rând. Avem acest buton? Șterge rând. Foarte bine. După completarea datelor, se salvează modificările, Save Changes, și se accesează butonul Next Section pentru a trece la secțiunea 1.3, consorțiu, lista participanților implicați în acest proiect. Lista participanților include date despre solicitant, coordonatorul de proiect și reprezentantul legal.
Toate aceste chestiuni trebuie completate pentru că noi trebuie să respectăm anumite chestiuni legale în ceea ce privește accesarea fondurilor destinate românilor de pretutindeni. De asemenea, vor fi adăugate date despre partenerii din proiect. După completarea datelor, se salvează modificările, din nou cu Save Changes, și se accesează butonul Next Section pentru a trece la secțiunea Finanțări publice. În cazul în care proiectul a mai fost înaintat spre finanțare și alte autorități sau entități din România, se va accesa butonul Adaugă. Va apărea un câmp care va fi completat cu denumirea acesteia. Următoarea secțiune se referă la informații financiare, cheltuiri care include tipul de cheltuială, unitatea de măsură, costul unitar, cantitatea și costul total. Pentru mulți dintre dumneavoastră care nu cunosc aceste chestiuni, pot să vă spun că sunt chestiuni absolut necesare, pentru că noi dorim să respectăm ad literam legea 321 cu privire la finanțarea organizațiilor românești sau care promovează și sprijină etnicii români de pretutindeni. Tipurile de cheltuieli eligibile sunt specificate în legea 321 din 2006, anexa numărul 2. Accesând butonul Adaugă, vor apărea mai multe câmpuri ce vor fi ierarhizate în categorii și subcategorii de cheltuieli. Se pot adăuga mai multe câmpuri prin accesarea repetată a butonului Adaugă. De asemenea, există posibilitatea ștergerii acestora, șterge rând. După completarea datelor, se salvează modificările, desigur cu Save Changes, și se accesează butonul Next Section pentru a trece la secțiunea Upload, încărcare. În secțiunea Upload se va încărca cererea de finanțare, secțiunea 3.1. Aceasta va fi elaborată conform ghidului de finanțare MEAE DPRRP, publicat pe site-ul DPRRP. Lansarea sesiunii de finanțare va avea loc la începutul lunii februarie și pentru a accesa mai ușor finanțările noastre, invit pe toți viitorii beneficiari sau toți cei care doresc să acceseze fondurile noastre să citească ghidul de finanțare. Este un manual absolut necesar. De menționat că cererea va fi redactată în format Word și va fi încărcată pe platformă în format PDF. După adăugarea fișierului PDF, se salvează modificările și se accesează butonul Next Section pentru a trece la secțiunea Încărcare declarații. Documentele anexe cererile de finanțare, specificate în ghidul de finanțare, vor fi încărcate de asemenea în format PDF. Toate documentele emise într-o limbă străină vor fi însoțite de traducerea integrală a acestora în limba română, semnate și ștampilate. Traducerea va fi încadrată în același document PDF, traducerea nu trebuie legalizată. După adăugarea fișierilor PDF, se accesează butonul Next Section pentru a trece la secțiunea Încărcare alte fișiere. În această secțiune pot fi adăugate fișiere opționale în format PDF, spre exemplu dosar de presă referitor la activitatea solicitantului, acorduri de parteneriat, diplome și alte dovezi ale activității în folosul comunităților românești. Următoarea etapă este de verificare, finalizare și trimitere de proiect. În această secțiune se verifică dacă toate câmpurile au fost completate, iar după realizarea acestei etape se accesează butonul finalizare.